Este drept să gândesc astfel despre voi toți, fiindcă vă port în inima mea, întrucât atât în lanțurile mele, cât și în apărarea și întărirea Evangheliei, voi sunteți toți părtași aceluiași har. Căci martor îmi este Dumnezeu că vă iubesc pe toți cu o dragoste nespusă în Iisus Hristos. Hei, bună! Ce faci tu sâmbătă la ora 6? Noi încercăm din nou să ne întâlnim prin Zoom. Oh, Zoom ai zis? Da, știu că este greu prin Zoom și am auzit de la voi că tineretul nu e la fel prin Zoom. Și asta e adevărat. Dar totuși este părtășie și ceea ce vom face, eu cred că este așa de minunat. Ce facem? În primul rând, ne întâlnim, da? E important să ne întâlnim, mai ales dacă suntem creștini, da? Prezența ta este o încurajare pentru alții, da? Deci ne întâlnim, da? Ca să fim o încurajare unul pentru altul. În al doilea rând, vom auzi ceva din partea Domnului, da? Credem că cuvântul lui este viu și puternic și nu cred că există ceva mai minunat decât să auzim din partea lui Dumnezeu. Și în al treilea rând vom vorbi cu Dumnezeu, da? El va fi cu noi, vom vorbi cu El prin rugăciune. Deci, ce faci tu sâmbătă seara? Nu cred că vei face ceva mai minunat decât să vii la întâlniri prin Zoom. Te așteptăm cu drag. Pa!